Davor Rachel, te rog să mergi mai departe spre dreapta. Următorul la rând, vă rog. Numele dumneavoastră, vă rog. Luke. Dacă ai putea să te întorci în timp, ai retrăi trecutul sau ai reflecta asupra lui și ai rămâne cu sufletul la gură? Probabil te gândești, ei bine, asta a fost rapid. În trecut îmi asumam riscuri, urmăream visurile mele, încercam să-mi completez lista de dorințe. Am gustat plăcerea, a fost dulce, dar după ce am digerat-o, ceva a avut un gust amar. Poate a fost fructul pe care l-am mușcat, sau poate sunt eu de vină pentru că am avut încredere în șarpe, mai mult decât în Dumnezeu. Mi-a spus că dacă mă supun cuvântului său, voi fi înțelept. Da, majoritatea lucrurilor sunt minciuni, dar partea aceea era adevărată. Am știut să fac diferența între voința mea și lucrul corect de făcut. Așa că acum regret că nu mi-am disciplinat mintea. Aș fi putut spune nu acelui păcat încă o dată. Regret cât de mult mi-a păsat de modul în care rețelele mele sociale mă prezentau în mass media. Paginile mele au împărtășit mai multe informații despre mine decât informațiile de pe Wikipedia. M-am amuzat pe măsură ce orele treceau. Timpul părea infinit, se reseta în fiecare zi. Dar dacă aș putea da înapoi și derula ceasul, aș înghiți acele cuvinte care mi-au rănit cel mai bun prieten. I-aș spune că problema noastră nu merita să pună capăt relației noastre. Nu m-aș fi lăsat niciodată să fiu păcălit de acea persoană. Totul a fost infatuare și mi-aș fi dorit să fi răsfățat cu acele cuvinte afectuoase persoana iubită, care acum e moartă. Am știut că e real când primii salvatori l-au legat de pat. Și apoi am folosit droguri ca să alung rușinea pe care nu o puteam explica. Regret că oamenii nu știau că îl slujesc lui Dumnezeu, decât dacă pomeneam numele lui. În mintea mea eram creștin, dar pentru ei eram la fel. Expresia mea preferată era, nu mă judecați, Dumnezeu îmi cunoaște inima. Am respins versete precum Matei 7:23, niciodată nu v-am cunoscut, plecați. Gândul meu era, dacă aș deveni mai asemănător cu lumea, i-aș putea câștiga pentru Hristos. E ca și cum ai spune, domnule ofițer, nu sunt hoț, am fost doar șofer într-un jac. M-am gândit că, pentru că predicatorul știa adevărul, putea crede și în locul meu. Eram prea leneș să pun în aplicare lucrurile pe care Scriptura îmi spunea să le fac. În loc să fie prima mea opțiune, rugăciunea a fost ultima mea soluție. Nu mi-a plăcut, așa că am scurtat fraza. Regret că nu am citit și studiat cuvântul așa cum ar fi trebuit. Prea târziu mi-am dat seama că toate promisiunile lui sunt bune. Am fost aproape mântuit, dar nu pe deplin mântuit. Am omis să calculez costul. Și a fi aproape mântuit, dar nu pe deplin mântuit, înseamnă că sunt complet pierdut. Toată speranța pentru mine a dispărut. Am învățat aceste lecții prea târziu. Mi-am ațintit privirea asupra acestei lumi și voi pieri în această stare. Poți să-ți spui numele complet? Se pare că numele tău nu este pe listă. Dar numele meu este Lukewarm Christian. Îmi pare rău, domnule, numele tău nu este aici. Vă rugăm să mergeți mai departe spre stânga. Următorul la rând, vă rog.
știu faptele tale, că nu ești nici rece, nici înclocot. O, dacă ai fi rece sau înclocot, dar fiindcă ești căldicel, nici rece, nici înclocot, am să te vărs din gura mea. Apocalipsa, capitolul 3, versetele de la 15 la 16.